Bună ziua și bine ați venit! Iată câteva cuvinte despre canalul meu, Arta Educației. Dar să începem prin a înțelege sensul celor două cuvinte, artă și educație. Artă provine din latină, ars, artis, care înseamnă maestrie, creație și îndemânare. Arta este modalitatea în care formăm, exprimăm și întrupăm frumusețea, adevărul și sensul în tot ceea ce facem. Educația sau educere reprezintă a scoate la lumină sau a ghida potențialul viu dintr-o persoană. Astfel, educația nu înseamnă doar livrarea unor informații la nivel teoretic, ci și ghidajul unei persoane care se află pe calea devenirii, a dobândirii înțelepciunii și autocunoașterii. Prin urmare, arta educației reprezintă măestria de a ghida cu iubire și creativitate potențialul unui copil sau adult să se trezească. Aceasta furnizează armonia între intelect, inimă și inspirație. Ca educatoare artistă, nu mă concentrez doar pe conținut, cât și pe a crea experiențe vii în care copiii au deschiderea și încrederea de a-și exprima ideile și de a dobândi mai mult curaj. Sunt profesoară de engleză și dezvoltare personală și ghid în educația creativă, un spațiu în care învățarea devine artă, iar copilul este văzut, înțeles și respectat pentru ceea ce este el. Acesta devine un act sacru al predării în care copilul are libertatea de a visa, de a crea și de a deveni. Pe această pagină voi posta materiale audio și înscris despre autocunoaștere și dezvoltare personală, educație creativă și spiritualitate. Vă mulțumesc!